Panourile din panourile lamellare metalice cu elementul din PVC tip stejar auriu. Iată că sunt aici. Această poartă, la poarta asta. Da, uite, arată interesant, putem spune, cu acest element decorativ de stejar. Aici sunt elementele de la suportul de mână, mânerul, care este mânerul din inox, l-am arătat într-o filmare anterioară. Aici deci vine mânerul, aici este cheia, vine cu o mască aici frumos, se închide. Iar pe partea asta nu avem decât un mâner normal și cu iala, nu avem mâner din inox. Arată bine. Un pic acum, inițial nu mi se pare chiar atât de interesant pe cât este acum. În schimb, acum chiar mi se pare ok cum arată. Adică combinația este chiar interesantă.